Salutare, dragi prieteni, și bine m-am găsit astăzi la un nou joc. Vreau să vă mulțumesc pentru cei 43 de abonați. 43, nu? Sau 34? Nu știu, pentru cei 34 sau 43 de abonați. Nu mai țin minte, m-am uitat acum, dar am uitat. Și vreau să vă mulțumesc și ia uitați ce joc fain am descărcat pentru cei 34 de abonați. Bun, era o reclamă. Și ia uitați ce joc fain am descărcat eu pentru cei 34 sau 43 de abonați. Vă rog să mă iertați că am uitat exact cât am. Pentru că, da, am uitat. Și vreau să vă spun să vă descărcați și voi jocul acesta, deoarece este destul de fain chiar. Și astăzi o să jucăm 3 nivele. Ia uitați ce sticle am. Stați să vă arăt. Și vreau să-mi scrieți în comentarii cu ce sticle ați vrea să joc în următorul episod dintre acestea. Uitați, dintre astea cu care și dintre astea cu care. Să-mi scrieți și eu o să fac un videoclip cu o sticlă, cu această sticlă, un videoclip cu o altă sticlă. Acum eu o să joc cu aceasta și celelalte două nivele. Deci nu uitați să-mi scrieți în comentarii dacă vreți, dacă nu, nu știu, o să zic care o să vreau. Este foarte tare jocul, să vi-l descărcați și voi. Eu mi l-am descărcat din prima și pot să spun că deja sunt foarte pricepută. Dați un like, să vă abonați și noi ne revedem în următorul episod. Pa!